Yo, ce faceți să ziceți și bine v-am găsit la episodul 5 din Mure Talk. Vă mulțumesc foarte mult pentru suportul pe care îl avem la seria asta și cu suportul vostru am putut să ne extindem area de acoperire mai departe decât Cluj. Și nu uitați, sper ca să ne extindem area de acoperire și mai departe, apreciez fiecare comentariu, fiecare share, fiecare like și fiecare subscribe dat la canal după seria asta. Și de aceea avem invitați din Deva și filmăm cu 3 camere, una acolo și una pe Eatgaff și studioul său Laila. Ce faceți, băieți? Salut. Foarte bine facem. Mulțumim că ne-ai adus, Mure. Tu ce faci? Bă, excelent. Cred că cu introducerea astea putem să intrăm deja în primele întrebări. Și intrăm direct în prima întrebare, care este: Eatgaff, cum ți-ai ales numele ăsta tău de scenă? Mă doare la... I don't care. Chiar nu-mi pasă de părerea celorlalți. Fac ce vreau. Aia zic, I don't give a fuck. Ți-ai luat numele ăsta în jurul la fraza asta din engleză. Zic sincer, fraza am auzit-o foarte hard la Scarlord, la o piesă de lui Scarlord, Boiling Point, de pe albumul Doom. Și a strigat atât de tare și m-a atins. You know? Și spui tu că artistul ăsta e o inspirație pentru tine sau numai piesa asta? Da. Și aia e piesa ta preferată? Nu, dar e una dintre. Perfect. Bun. Și acum să trecem și la întrebări legate de studio, pentru că voi, din câte am înțeles, aveți un label independent în Deva. Da. Și putem să vă întrebăm, cum a fost primul studio session la propriul vostru studio? Matei nu știe pentru că n-a fost acolo, a fost genial. Finally, după atâta timp am reușit să tragem o piesă pe stilul meu. A fost o experiență genială. O să-mi dau și masca jos ca să mă vedeți mai bine. Și ce piesă a fost? Care a fost prima piesă trasă la tine în studio? Întunecat. Și versurile de la piesa aia au fost un pic mai deep decât restul, având în vedere că au avut calitate mai mare în înregistrarea? Oarecum da, au fost foarte personale în sensul că atacam pe cineva prin piesa respectivă, atacam un anumit grup de oameni care făceau niște prostii, să zic așa, și mă cam supărau. Un grup de oameni în general sau un grup de oameni în viața ta? În general, nu te gândi la rasism, nu e vorba despre asta. E vorba de un anumit grup de oameni, nu vreau să dau acum foarte multe detalii, More. Bun, I'll go check the song out ca să vă dați seama voi. Yeah. Totuși, în afară de asta, ne întoarcem la Eatgaff și să te putem întreba, care e cea mai mare inspirație a ta să intri în domeniul trap? Gen ca artist? Ca artist, da. Chilafonic. Da. Care e piesa care a făcut click-ul ăla că poți să faci tu? Hasmopele? Yeah. Bun, o piesă top tier, ce putem să spunem. Nimic de adăugat aici, Chilafonic e un goat al trapului. Yeah. Și, văd că ai influențat foarte mult în carieră și ne bucurăm că te avem aici și că Chila a putut să te ducă. Yeah. Și care a fost reacția familiei la cariera ta de trap? Nu le-a prea plăcut, îți zic sincer, ei și-ar dori ceva mai stabil, dar e visul meu de când sunt mic și, gen, eu când aveam 8-9 ani, mă prefăceam că-s conector în puii mei și la revelioane, știi? Cum făcea Dan Negru revelioanele cu măștile. Excelent, puștiule! Și gen mă prefăceam că-s conector în pauze și cântam Love is the way, you know, feel me? Da. That's the whole shit. Excelent. Și acum că am vorbit un pic despre trecutul tău, o să ne întoarcem la subiectul ăsta, totuși vreau să vorbim și de proiectele tale viitoare. Okay. Poți să vorbești despre albumul care urmează să scoți? Yeah, Stelar. Iese pe 27 aprilie, check this out. 12 piese, povestea vieții mele de când din 2019 actually, până în prezent. Am acumulat niște experiențe mai dark, mai psihedelice, și am pus de un album. Lucrez la albumul ăsta din 2020, ca să ne înțelegem. Gen, e chiar foarte personal, dar totodată este și foarte hard, la modul m-am străduit să ofer un sound quality ca să fie interesant totul și pentru ascultători, you know? Da, bun. That's și it. ultimul proiect înainte de album, poți să ne-l anunți? Am scos 2 single-uri recent și urmează să scot vineri, încă unul. Clipul ăsta iese duminică, piesa e out 100% când vedeți voi asta. Dex Deshawn, go stream it. Yes, go stream it, l-ați auzit. Bun, și ai vorbit de termenul ăsta psihedelic. Ții minte că am vorbit înainte de podcast și ai spus
ți-ai descris într-un anumit mod tipul ăsta de muzică pe care îl faci tu. Poți să spui și pe podcast? Eu consider că stilul acesta se numește psychedelic rap, ceea ce fac eu. Este un subgen al trapului cu foarte multe influențe psihedelice. Genul ăsta te duce cu gândul la mai multe stări, mai multe emoții. Poți să simți fiecare instrumental, fiecare bătaie a inimii, fiecare cuvânt. Cam asta e ideea cu Stelarul. Stelar a pornit de pe un câmp. Când eram mai mic, mă duceam și trăgeam niște beții cu un tovarăș. Așa încep toate poveștile faine. Yeah. Și ca să ajung la acel tovarăș trebuia să mă duc cu bicicleta vreo 2 km în pantă abruptă și să urc și gen după panta aceea urma un câmp foarte mișto și se vedea tot orașul și se vedeau stelele și era locul perfect de stargazing înainte de beție și după beție, you know? Și gen de acolo a pornit și ideea de cyberpunk, pentru că se vedea tot orașul. Stelar e foarte cyberpunk, o să vedeți. Atât Bun. în artwork cât și în sound. Și acum că am intrat în domeniul ăsta cu artwork, cred că l-avem pe Mistreț aici care ne poate explica mai multe despre îmbinarea dintre... care ne poate discuta despre îmbinarea dintre sunet și artwork la voi pe proiect. Deci, spune-ne despre asta. Da, deci cumva este unul dintre principalele puncte pe care vrea să-l atingă Laila Records. Este una dintre principalele chestii pe care le dorim. Dorim să împachetăm atât zona vizuală cât și muzica și să facem un pachet gen o chestie fresh, un pachet nou, cum nu s-a mai livrat la nivelul acesta. Adică, practic, eu sunt pe zona de fine art, el e pe zona de trap, nimeni nu l-a mai îmbinat așa. Avem acum un proiect pentru una dintre piesele pe album, zona de video. Avem de gând să facem o îmbinare efectivă, avem efectiv de gând să îmbinăm cadre de fine art, gen lucrări fine art cu clipul în sine și se va suprapune în anumite zone. Mi se pare că... Și tu te ocupi și de partea asta de vizual la piesă? Da, sunt atât pe zona de vizual cât și pe zona de artwork-uri efective. Eu sunt designer de la cover de la Stelar și de la single-urile. Single-ul 13, Preludiu Stelar, go check it. Așa. Bă, excelent. Și acum că toți suntem în zona asta cu Laila Records, putem să continuăm mai multe întrebări pe zona asta și să vă întreb pe amândoi de unde vă veni numele. Numele vine din ebraică, de la noapte, cuvântul noapte. Simbolul apare pe logo, nu am pus logo-ul nicăieri public, apare ce e drept pe coverul de la album, dar nu am pus niciodată doar logo-ul public. Părinții mei au fost în Israel și înainte să mă nasc eu și au venit cu foarte multe povești și a ajuns să-mi placă limba ebraică, de la cum sună fonetic la designurile caracterelor, mi se pare genială. Da, arată bine caracterele astea și mi se pare că poți să îmbini foarte bine ebraica cu... Mai ales că eu sunt o persoană religioasă, sunt un om religios, deși nu știu, nu pare neapărat că se vede, dar cred în Dumnezeu, o să auziți pe album. Bă, eu nu prea cred că există chestia asta că se vede că ești religios. Adică credința asta e și nume. Înseamnă că crezi, nu înseamnă că te îmbraci tu într-un anumit mod sau că te duci tu într-un loc. Ideea e pur și simplu să ai tu împăcarea asta cu Dumnezeu și să ai iubirea asta în tine. Doar și că mi se pare babe, știi ce zic? Și mi se pare că poți să găsești o babă care se duce în fiecare duminică la biserică cu baticul în cap. Și mai departe de Hristos decât gen, care mai departe de Hristos decât oamenii care mă îmbracă în negru. Exact, că asta nu înseamnă nimica. Totuși, să ne întoarcem iarăși la IDGAF. Îmi place dinamica de la podcastul ăsta, pentru că mergem de la Records la IDGAF și facem tot așa un mic swap. Și să te întrebăm, care ar fi un dream collab al tău? Chilafonic. Idolul meu. Idolul meu. Și faza asta cu colaburile, de ce alegi să lucrezi singur? Well, momentan albumul Stelar este foarte intim, este foarte personal. M-am descărcat, am luptat cu depresia o perioadă mai lungă de timp și am ales să dau niște bucăți solo. N-ar fi intrat nimeni pe bucățile astea. Singurul care ar fi putut să intre din partea mea ar fi fost Chila. Pe albumul acesta, să ne înțelegem, urmează și alte albume. Iar acolo, let's do collabs, you know. Ai o vreo interacțiune cu Chila?
Da, am fost la el la concert în 2019, când am venit la Deva. L-am luat în brațe, gen. Bro, am fost cel mai fericit copil, ești nebun la cap. Bă, asta e chestia, că să-ți întâlnești idolii în domeniul ăsta, mi se pare că e una dintre cele mai tari chestii. Da, și mi-a zis, bro, gen, eram like... Yeah, I'm Știi ce pros zic? with Da, Killa, da. yes, go! Mi-a semnat Ramses-ul, damn. Bine, dacă Idolul. zice mie Carti vreodată, bro, eu fac backflip. Bun. Cum ți-ai definit tu cercul de prieteni? Mai restrâns, oameni de calitate. Îi iubesc pe fiecare în parte, care vă uitați, vă pup și vă iubesc. Și ce preferi? Un cerc așa mai restrâns sau mai mulți oameni care Mai restrâns. Sunt o persoană destul de privată, sincer. Deci ai spune că preferi loialitatea peste peste. foarte multe persoane care Loialitatea pe numărul 1. Ești nebun. Zic. Bun. Fiecare artist are o piesă pe care o ascultă foarte mult și care o iubește foarte tare. de-a mea. Și vreau să te întreb, care a fost piesa ta preferată și cum a fost momentul, adică de la cap la coadă, cum a fost momentul când ai scris-o și până când o ieși pentru noi? Justificat. Ok. Justifică-ți răspunsul. Așa se numește Examenul. Pregătește-te pentru BAC-G. Bag 150 de cuvinte aici. Zile. Yeah. Da, nu, justificat. Pentru că, din nou, e foarte personală, dar este și să te miști așa pe aia, nu? E un trap mai agresiv. Chiar aș vrea să-i dau play dacă se poate. Liniștit. Am înregistrat-o de 2 ori și a doua oară când am finalizat-o eram damn, finally. Dar e out pentru oameni? Nu, e în premieră. Ok. O pun în premieră. O să dau skip la intro că e 40 de secunde. Că glocul m-am încărcat, scui doar gloanțe, n-am ratat. Și când familia m-a lăsat, nu m-am demoralizat. Am cântat, am urlat, vai burdar că am împrăștiat. Să pot să schimb ceva în lumea asta, în lumea asta. O să ajung să fac ce-am vrut justificat, tot ce a rulat, tot timpul în care v-am cărat. Nu știu câți au meritat, o să vezi că sunt armat, că locul m-am încărcat, spui doar gloanțe, n-am ratat. O să ajung să fac ce-am vrut justificat, tot ce a rulat, tot timpul în care v-am cărat. Nu știu câți au meritat, o să vezi că sunt armat, că locul m-am încărcat, spui doar gloanțe, n-am ratat. Mai e o strofă, dar opresc aici. Yo, crazy. Shit, stai că pornește, stai la 10. Yo, Cum ți s-a actually, părut? acum că ascultăm piesa asta pentru prima oară, eu ascult în premieră, pot să spun că se vede și influența lui Killa, dar se vede foarte tare de unde o pleca numele ăsta cu rap psihedelic. Yeah. Mi se pare că parcă te bagă într-o zonă în care efectiv ești într-un alt... Stai să-ți povestesc Glen, cum am simțit eu ascultând o piesă de-a ta. Efectiv, parcă ești singur în spațiu și plutești și Exact, nu se vede exact. Da, exact. Asta e Mă chestia. bucur că am reușit să fac pe cineva să simtă asta. Mi se pare că asta face piesa ta să simtă oamenii, nu e neapărat că mă făcut pe mine. Deci dacă v-a plăcut cum v-ați simțit de pe chestia aia, go check out Stellar și 27 aprilie. și stay tuned pentru proiectele care urmează, pentru că, după cum zice, proiectul lui cel mai mare, albumul de debut, nu? Da. Albumul de debut o să vină foarte soon, so pregătiți-vă. Și de asemenea, bă, insane. De ce pot să zic în afară de bravo? Doar Mă foarte bucur că tare. îți place. Și Da. acum putem să ne întoarcem iarăși la label. Yeah. Care e viziunea ta asupra label? Viziunea voastră, de fapt, amândoi. Ceva nou. Ceva dark, ceva light totodată, gen lumina din întuneric, știi ce zic? Și întunericul din lumină, yin și yang. Cumva noi aici, partea cea mai tare este că atunci când am fondat label-ul, noi ne-am
am venit aici ca tovarăși. Noi suntem o organizație artistică făcută efectiv, like the old way. Suntem niște oameni care facem lucruri diferite și care vrem să facem ceva împreună. Bă, vrei Asta. să le zici până ai cunoscut că se pișe pe ei de răzbucați așa. Da, povestiți-le de cum e. Bă, mă jur că e fix o fază de aia cu cunosc un tip care cunoaște o tipă care cunoaște un tip, mă jur. Managerul meu și tovarășul meu, Kelemen, te pup, frate, știe o tipă de aici, din Cluj, care e colegă cu Matei. Și tovarășul meu i-a pus piesa mea, Salonul 10, Go Check It. Ei i-a plăcut super mult, i-a arătat-o lui și a spus că noi doi ne-am potrivit super mult, că avem vibe-uri similare. Și am ajuns tovarăși, frate. Da, ești a nebun? fost foarte Mi s-a părut foarte genial, random. frate. Da, am zis că eu pus am zis că vreau să colaborez cu Mos, după ce am ascultat piesa, am ascultat Salonul 10 și am zis ok, bun, vreau să fac arturi la așa ceva, vreau să-mi împachetez fine artul cu așa Prin ceva. aceeași tipă te-am cunoscut și pe tine, Pritișe, îi Eu- dăm credit. Da, și vreau să-i mulțumesc în direct și să-ți mulțumesc Mulțumim și ție. mult. Și să-ți mulțumesc și ție că m-ai primit aici. Stai liniștit, fra, oricine care face muzică bună și care are ceva de povestit e primit aici. Thank you. Bun. Și cu chestia asta vreau să vă întreb. Ai spus că ești din Cluj, ești cumva la facultate? Nu, eu sunt încă la liceu, sunt la liceu de arte Romulus Sladea, de arhitectură. Da, pare. Păi amândoi suntem bărboși, gen, Da, și da. eu stau la liceu. Da, deci am 2 ani la liceu. Bă, super tare, super. Și cum vă prezentați voi la liceu? Aveți aceeași persoană ca și pe internet? Sau, Da. hai că mai mult pentru tine, că tu ai un persona de treabă. E Da, cam e aceeași el, persoană, gen, sunt foarte liniștit. Deci spui tu că atunci când vorbești cu tine IRL, gen atunci când vorbesc cu Adi, vorbesc ca și cum aș vorbi cu Idgaf? Bă, nu, gen, eu sunt același. Ești nebun. Bă, să-i respect, Maxim. Mie îmi place să fac caterincă, să... lăutereală, manele. Bă, îmi place ce zic? foarte tare chestia asta, pentru că sunt foarte mulți trapperi, adică, de fapt, stai, foarte mulți, majoritatea pe care i-am cunoscut, au așa o barieră între ei și ei de pe piesă. Și mi se pare că să n-ai bariera asta, nu știu cum să mă raportez la asta, că câteodată e bine, dar e ceva unic, clar. Și chestiile unice sunt foarte tare în domeniul ăsta. Și de asta încă un big ups to Idgaf și pentru label în general. Yeah. Bun, și fuziunea asta dintre vizual și auditiv, cum ați defini-o? Cyberpunk. Uh, Vrem să creăm ceva ce nu s-a mai văzut în România, cel puțin. Cumva, ceea ce, în special pe zona de vizual, este una dintre marile probleme pe care eu cel puțin le-am văzut așa din exteriorul industriei, nu cânt, nu ra, este faptul că de foarte multe ori există doar un singur mod de a transmite mesajul, respectiv cel auditiv. Deci, în general, clipurile, să fim sinceri, nu sunt mare lucru, acturile, în general, nu sunt mare lucru. Se întâmplă rar. Sper că ești de acord. Nu știu, mie mi se pare că un video bun poate să boosteze până la 50% o piesă, numai că în mare ce faci, adică ca să treci de la 100 la 150, trebuie să ai 100 ăla. Și Pot să-mi gen- dau și eu clar. cu părerea legat de cel mai bun clip din România ever? Care? Exodus, doar tu, Chilafonic. Bă, foarte, e tare. Stai, E tare. să se știe. Da, poza e din clip, gen, nu Da. știu la ce cameră Da. să mai arăt. Bă, nu știu, acum dacă e și opinia mea, mie mi se pare că un video mai nou e unul dintre cei mai tari. Mie îmi place foarte tare video de la Slayer Lume Metro? nouă, Lume nouă de la Lume IDK. Ok, da, Ăla e tare. arată, uite, știi, gen, Am e o chestie ascultat care doar arată bine piesa. vizual, Da. chestie care arată bine vizual și atunci cumva e o dublă interacțiune, sunt două tipuri de stimul care intri în contact și cumva asta încercăm și noi să facem cu Laila, că eu vin cu zona de fine art, care e un stimul, și el vine cu zona de muzică și atunci lucrând împreună se formează o chestie, un nouă treabă. Bă, aia zic foarte bine și nu știu, ca să ne întoarcem iar la chestia asta, bă, putem să relaționăm foarte mult aici, că eu asta fac, eu fac Eu- videouri și mi se pare că ai dreptate până la un anumit punct. Adică, da, un video are neapărat nevoie să fie... Nu e neapărat să fie, aia e chestia. Sunt o grămadă de piese care sunt extrem de tari și care n-au niciun video. Dar mi se pare că chestia asta de vizual și de content vizual boostează foarte mult o piesă. O boostează incredibil de tare și mi se pare că boostul ăsta are un impact foarte mare. Cumva și încercăm o chestie nouă, știi? Pentru că
Nu știu, acum poate vorbesc prostii, dar nu știu să mai fi combinat ceva fine art, în sensul în care inclusiv Capela Stelar e pictată fizic, gen oil painting. Puteți să arătați aici? Da, Da, e da, da. publică oricum. E publică. Deci e painting, e pe canvas. Și, Sau să și, ăsta? și după aia să și explicați reasoning-ul din spatele aia. Poți să le explic eu? Da, păi mai, conceptul e gândit așa. Păi eu ți-am zis cum să-l faci. Nu știu dacă se Acolo a vede. fost reinterpretarea Sper că mea se vede artistică bine. a ideii, da. Da. Păi m-a desenat pe mine în fața orașului în care m-am pierdut, să zic așa, printre stele. You know what I mean? Pentru că în momentul în care eu am început să lucrez la acest album eram pe antidepresive și făceam abuz, nu o să mint, și n-a fost bine deloc. Și prin praf stelar mă refer la medicamente. Nu vă gândiți la ilegalități, we don't do drugs, sunt total împotrivă. Și gen, în oraș simțeam scăparea, pentru că eu stau la casă, stau retras și mult timp am stat în oraș, în sărăcie, până am reușit ca familie să avem un venit mai bun, am lucrat toți, am pus cotul și ne-am făcut un trai mai bun, dar tot în oraș simțeam scăparea aia, pentru că aveam și eu problemele mele, neînțelegerile din familie și am ajuns să mă simt ca într-un oraș cyberpunk în care eram condus de corporații, corporațiile fiind familiile și nu puteam să am încredere, you know? Da. Deci, cumva, Praful de Stele e prezentat ca antagonistul în album. Da. Deci, e cumva, albumul o să fie pe tema Idgaf care fuge de Praful de Stele și se refugiază în oraș. Da, se refugiază în orașul cyberpunk. Nu știu dacă ați jucat Cyberpunk 2077, dar gândiți-vă la un concept similar, gen ca oraș, dar nu ca poveste, ok? Povestea, eu v-am dat acum un mic spoiler, aș vrea să ascultați albumul pentru a înțelege total feeling-urile prin care am trecut. Aș vrea să fac și un trailer al albumului într-o zi, înainte să-l lansez. Nu știu dacă o să reușesc asta, nu pot să promit, dar cam asta e toată faza. Eu refugiindu-mă în oraș, fugind cu tovară și ajungând în urmă tot acasă la Praful de Stele. Dar am reușit să scap, sunt sănătos, sunt healthy. Și vedem evoluția asta pe album. Da. Sau pe album o să fie doar atunci când tu erai prins în Praful de Stele și încercai numai să te refugiezi de el. Sau o să fie și piese în care o să fie cumva după perioada asta După, sunt multe după. Sunt foarte multe după. Albumul e structurat în 3 părți, actually. Prima parte, care este introducerea, pur și simplu îmi spun povestea până în momentul ăla, despre chinul cu Praful de Stele. Apoi partea a doua este despre cum eu nu mai vreau să fac prostii și trag tare să fac bani, pentru că... Deci tragi tare, nu mai tragi tare. Știi ce zic? Și gen, la final e partea mai sentimentală, cum îmi regret anumite decizii din viață, durere. Iar ultima piesă, din partea a treia, este Stargazing. Este chiar conceptul albumului, este chiar motivul pentru care eu am scris acest album, un Stargazing foarte deep. Și care e piesa ta preferată de pe album? Justificat. Justificat e pe album atunci. Da, bun, perfect. Și tu, ce părere ai de chestia asta? Da, bun, nu știu, mi-a plăcut foarte tare conceptul din spate. Deci noi prima dată, cred că am vorbit despre Stelar, fix la prima noastră cont, da, am vorbit vreo 4 ore, constructiv numai despre Stelar și despre ce înseamnă. Și asta m-a ajutat foarte mult înainte să mă apuc efectiv de lucru pentru cover, pentru că cumva eu trebuie să-l transpun pe Adi, dar în același timp trebuie să îl aduc în universul pe care vrem să-l creăm. Acum, e foarte, foarte cyberpunk atât muzica cât și conceptual, zona asta de transumanism, de îmbinarea omului cu mașina, faptul că inclusiv muzica pe care o producem deja trap este o îmbinare a omului cu mașina, e foarte multe zone. Autotune este un instrument muzical. Autotune e un instrument muzical și asta se vede foarte tare pe album, că nu e autotune ăla enervant, nu e roboțelul ăla siropat, că e chiar un instrument. E un autotune ca să sune vocea ceva mai robot,
dar nu să-mi corecteze vocea, că de exemplu pot să cânt și live. Da, să știi că aia mai voiam să adaug atunci când ai pus piesa pe podcast. Voiam să te anunț că actually se vede că nu îi trap-ul ăsta basic de România, în care e doar un flow, adică Da. e un flow și versuri așa, și tu adaugi foarte puternic instrumentul ăsta de voce. Sunt foarte multe piese cu mai multe flouri. Am o piesă cu 4 flouri, frate. Dar nu de flow mă refer, acum zic numai de voce. Mi se Da. pare că foarte puțini trapperi, acum în România, adaugă chestia asta cu o voce foarte radiofonică, știi? Și mi se pare că e foarte muzică, e foarte muzică. Yeah, it's Nu music. știu cum să descriu asta, dar parcă trap-ul se duce într-o zonă în care nici măcar nu mai e muzică, parcă e poezie. E doar rap, gen. E rap pe un beat. Da, efectiv sunt doar oameni care spun chestii Da. și gen fără niciun fel de Sens. da, nu, Fără niciun fel de sens muzical, mă refer. sens muzical, da. Sens are, sens muzical nu are și mi se pare că sensul muzical e ceva care definește muzică și fără de care nu prea îi muzică. Evident. Deci, nu, îmi place că aduceți trap în zona asta de muzică și respect maxim. Înainte de următoarea întrebare, mi-ai spus înainte de podcast că ai vrea să auzi un freestyle. Da, freestyle o să vină în curând, deci stay tuned, guys. Ok. Dar prima oară vreau să mai discutăm despre label și să terminăm toate chestiile astea. Dar înainte să discutăm iară despre label, vreau să ne întoarcem doar la cariera ta și să vorbim cine te inspiră din străinătate cel mai mult. Travis Travis Scott? Scott. Ai ceva, Și 6ix9ine. ai ceva poveste legată de ei? 6ix9ine a fost printre primii artiști, la fel și Travis de fapt. Dar când eram mici, ne jucam că noi suntem trapperi din afară, știi? Și un tovarăș de-a meu era Lil Pump, și abia ce găsisem și noi trap, ok, eram copii. Și mie mi-era ciudă rău de tot că el o decis că el e Lil Pump. Și eu eram la modul bag piciorul. Și după câteva zile s-a lansat piesa Cuda și am zis, mamă cum e omul ăsta, mamă, și gen. De atunci am început să ascult 6ix9ine și l-am peripit. Și ce părere ai despre situația în care a fost 6ix9ine atunci cu poliția? Ce să zic, și-a pierdut street creditul, n-am cum să mint, dar e ceva ce consider că ar fi făcut oricine până la urmă, gen n-ai de ce să stai 47 de ani cât avea el pentru că vrei tu să-ți păstrezi street creditul, la modul puii mei, nu știu. Bun, asta Cumva e... ar trebui să judecăm, scuze, trebuie să judecăm trebuie să judecăm muzica, nu omul. Exact, ascultați albumul lui nou că e forță, nu știu. Și ăla în spaniolă și ăla în engleză. Da, sunt foarte bune. Totuși mi se pare că asta e viziunea noastră. Yeah, Adică știu. noi nu prea ne punem pe piese și începem să vorbim că suntem gangsters. Da, Dar el a făcut chestia asta. Știu. Și el promova faptul că no snitching, we are gangsters și chestii. Știu, tocmai de-aia și-a pierdut și street creditul. Mie îmi pare rău pentru că are piese Sincer. foarte hard. În schimb, Travis Scott, nu mai știu cum am dat de el. M-a auzit ceva beat de mi-a plăcut, parcă i-am dat Shazam și l-am găsit și eram damn la dor. Și am început, am ascultat, prima piesă pe care am ascultat-o de la el a fost Quintana Part 2, gen, de pe Days Before Rodeo. Nu știu, mixtape-ul ăla, știi? De dinainte de Rodeo. Da. Și înainte de chestia asta am o întrebare așa mai random. În afară de Travis Scott și 6ix9ine, pe cine ați vrea să vedeți în lay-up de la Beach Please? Lil Uzi. Lil Uzi? Da. Bă, Mi ciudă Da. că n-am fost la Never Seen ziua în care a fost Lil Uzi. M-am dus strict pentru Chilafonic, am făcut dar mai posterul. Am apărut și pe live. ăla e un vis atunci, a? Da, omul meu a zis și pentru ăștia care ați făcut posterul, oh love bro, eram acolo. Știi ce zic? Da, eu zic. Bă, asta e o chestie foarte tare la artiști. Artiștii care actually interacționează cu comunitatea lor. Pentru că sunt artiștii ăștia care sunt foarte deconectați de comunitate și nu știu, parcă te face cumva să te îndepărtezi de E ei. bine să fiu oarecum și misterios, dar în momentul în care îți vezi fanii, du-te și fă o poză cu ei, nu știu. Da. E visul meu să vină oameni să vrea să facă poze cu mine, gen. Trebuie să rămâi uman, Ai aia e avut, chestia. ai avut o experiență cu fani în viața reală? Da, o singură dată, erau niște copii mai mici care m-au văzut, am cântat la un bal de boboci odată și m-au văzut și au strigat Eat Gaff, Eat Gaff și am fost super happy, gen, mi-a făcut ziua mai bună, ok? La momentan nu pot să zic că am un fanbase, gen, momentan îmi clădesc un fanbase pentru că eu sunt un nimeni momentan și mi-asum chestia asta. Dar gen, eu vreau să aduc calitate astfel încât să ajung cineva și să rămân în istoria țării ăstea
Și cum a fost experiența ta atunci când ai cântat la balul Boborcilor? Am avut 2 baluri. Prima a fost oribilă că n-am făcut sonorizare și a doua a fost genială. A doua... Îți știa lumea piesele? Îți știa lumea Am piesele? cântat doar o piesă, intro-ul de la album, care împreună cu Justificat sunt piesele mele preferate de pe album. Și Lumine Albe se numește intro-ul. Dar am cântat și 2 cover-uri după cum m-a rugat organizarea. Am cântat Niciun glonț nu doare cât doare dragostea și În lipsa ta. În lipsa... Da. De la Rava? Da. Sau? Eu, ce tare. Dar le-am făcut cover-uri la chitară, gen a fost blană momentul. Gen am cântat cu instrumente live. Cover În lipsa ta, manele. Vino aici de ce stăm. Au! Au! Vino și nu plecăm. Nu, bun. E greu rău de tot. Da. Bun, și înainte de freestyle, mai vrem să intrăm în 2 subiecte, actually. Ok. Dar primul o să fie iubirea. Spune ăsta starea amoroasă a lui Edgaf. Burlac. Ai avut Burlac. ceva eveniment care te-a dus în starea asta sau? Da, dar nu vreau să dau detalii. E privat, chiar e ceva ce o să rămână privat. Bun. Atunci, cred că putem să trecem la ultimul subiect și anume fashion, nu? Ok? Spune, care e fashion trendul tău preferat? Bă, mi-a plăcut rău de tot ăla cu jorți și cu tricouri de fotbal de vara asta, mi s-a părut genial. Nu știu. Încă unul mi se pare mișto că vine opiumul acum, mi se pare interesant, gen. Rick Owens. Bine, și eu sunt îmbrăcat negru, puii mei. Ah, shit. Pe spate l-am totuși pe Post Malone. Damn! E... Asta am din H&M, dar acum vreo 4 ani. Bă, Actually. aia zic, foarte tare. Dar stilul meu preferat de vestimentar e techwear, o să știi. Te-ai tare. Gen, mi se pare top rău, mă îmbrac techwear de multe ori. Azi am ales o vestimentație mai monocromă, pentru că am vrut să-mi exprim stilul meu psihedelic, totodată combinat cu cyberpunk-ul, de aceea am și ales să port această mască. No, extraordinar. Mie îmi place foarte tare techwear-ul și, gen, pentru mine, techwear-ul îi tata opium. Adică, da, să știi, să știi. înainte de Să știi. techwear înainte de opium era techwear techwear-ul. și de asta am un respect foarte mare, pentru că pentru mine, da, îi cel mai tare Îmi place, stil. eu mă îmbrac în Deva la mine acasă, mă îmbrac techwear. Bine, visul meu e să mă mut la București, dar e partea a doua. Hai la Cluj! Vin și la Cluj, cam tovarăși. Shout-out roșu. Stai că vreau să-mi dau și eu shout-out la câțiva tovarăși. Ok. La final o să avem în segmentul ăsta shout-out-uri, pentru că, Ok. sau atunci când simți nevoie, gen dacă vorbește o poveste și cineva Ok. acolo, da. Da. Bun, și atunci, care e perechea ta preferată de sneakers? Conversii. Converse îți plac? Conversii, silueta aia clasică. Bă, super Converse. tare. Și eu am niște Converse acum în picioare. Da. Bă, și putem să facem un outfit check, oare? Ok. Papuci Calvin Klein. Pantalonii chiar nu mi-amintesc, mi-a făcut cadou mama. Și geaca din H&M și pe dedesubt nu vă arăt. Am un tricou cu steaua, că eu mă duc la meci imediat la steaua, ok? Să nu zici asta pe stradă că... Da, știu, Exact am zis și eu că nu bagă în... da. Na. Dăm cat la Nu, vă rog, nu, forța steaua. Și mai vreau să spun o chestie, FCSB, care este steaua. Ok. Eu trebuie să spun că nu susțin asta, vreau să mai pot ieși din casă. Aia zic, Muretoc nu susține asta. Bun, Vrem să mai ok. putem ieși din casă. și înainte de freestyle-ul de final, vrem să încheiem subiectul ăsta cu label-ul Ok. și să ne povestiți unde vreți să ajungeți cu label-ul ăsta. Care e Toată țara. viitorul pentru viitorul? Vreau viitorul? să fie un label mare, gen cum e Sick Music-ul, de exemplu. Și mie mi-ar plăcea să rămână independent, dar nu cred că aș refuza ajutorul unei case de discuri în condiții de procentaje decente încât să facem bani și noi și să nu ne gherlească ei. You know what I mean? Și ați ajuns să faceți bani din casa de discuri până acum? Nu, suntem chiar la început. Suntem chiar la început de tot. E beginning. Acum toți cei care sunt aici sunt practic parte din chiar chestie. început, Da, da. ne asumăm riscul în sine. Pentru că Și mai sunt alți oameni în proiect acum? Da. Poți să le dau shout-out acum? Da, acum. Cioara Denis, a.k.a. Kaschi, Mocanu, a.k.a. Danielu, Panamera, fratele meu, producătorul meu de suflet, Kelemen,
care este manager, Albert. Nu știu dacă am omis eu pe cineva, tovarășul meu de față aici, Matei. Eu. Nu știu dacă putem pune și pe Tișe la management, cred că am putea să o punem. Păi deja la câte chestii au făcut, da, în felul ăsta. Tișu a organizat meeting-ul ăsta, deci... Adi Vintilă, care e management, el nu prea e acolo, dar gen e acolo totodată. Și mai am tovarăși și acum shout-out la tovarășii mei, Andrei și Pșoni. This is it. Nu știu dacă am omis pe cineva, pare chiar rău. Și acum că ți-ai dat shout-out-urile... Da, și The Bogdi, cameraman. Atât. Și acum că ți-ai dat shout-out-urile, cred că putem să intrăm în secțiunea clasică de la Mure Talk și anume să vedem dacă îl avem pe tânărul Juice WRLD în studio. So, vrei un beat sau dai numai freestyle fără beat? Cred că o să dau fără beat. Aia zic. Ok. De dedesubt până în vârf, ăsta e mersul, scoate benzu. Nu pot să dorm nou, că sunt prea mort nou, nu pot să o las în vânt. Nu mai vreau profilme, că m-am plictisit de ele. Vreau cluburi și aturi multe pline, bine firme zile, vise împlinite, nu doc ele, doc urime, doc ca mine, că sunt bine nou și o să fac 1 milion și o să am propriul meu știu. Și o să fac tot ce vreau eu și o să fac tot ce vreau eu. Nu mai vreau să văd flex pe burta goală, dă-i o talpă, luați o bancă, stați toți jos, n-aveți voi școală, au crescut prea mulți în puf, au banii, dă pe labă, au lucrat familie, o viață, altfel intrai în boală, yo. Bă, a fost super hard, acolo te-ai transformat în Eminem pentru ceva secunde. No, bun, și cu chestia asta cred că putem să intrăm în shout-out-urile tale. Deci dacă ai pe cineva care te-a ajutat pe tine și care vrei să vadă video acesta și să știe că ajuns la final și vede că e aici. Vai de capul meu, păi în primul rând vreau să mulțumesc Circle.graphic, este gruparea artistică în care eu m-am format, apart copiilor, e locul unde eu am învățat să desenez, adică am crescut cu oamenii, vreau să vă mulțumesc mult. Nu știu, nu prea. No, bun. Aici asta e familia mea. Vreau să mai menționez și o chestie, am menționat doar label-ul în momentul de față, mai am mulți prieteni foarte apropiați. Vreau să-i mai dau shout-out doar lui Edi Roșu, că vino frate aici, vino și tu aici la podcast, că imită. No, bun. Roșu sub cetate, sperăm printre următorii invitați. E tovarășul meu. Și cu chestia asta vreau să dau și eu niște shout-out-uri. Oameni care au dat repost la videoclipuri și oameni care au ajuns până la final și au lăsat comentarii. Deci, shout-out pentru Anto și pentru Briana și vă mulțumesc frumos pentru că v-ați uitat la podcast. Episodul 5 e gata alături de Eatgaff, Checkout Stellar și nu uitați să dați un like și să vă abonați la canal. Vă pup dulce și asta a fost Mure și vă pupăm! Tot încurcă numele de la album cu numele de scenă. Da, îmi cer 1000 de euro, dar asta facem eu. 1000 de euro, scuze. Vă pup pe toți, vă pup pe toți.